Berea cehiască sau sauna austriacă? Ce alegi într-o zi de vară care se transformă brusc într-o zi răcoroasă de toamnă? Într-o zi răcoroasă de august, din Austria am trecut în Boemia de Sud. La České Budějovice am descoperit berea cehiască autentică, artizanală, cu un gust care te cucerește. Dar dincolo de graniță, Austria mi-a oferit relaxare absolută în lumea saunelor, libertate și liniște fără bariere. Ziua începe liniștit în Austria, în micul oraș Krems. Străzi cochete, clădiri colorate și atmosferă caldă de vară târzie. Plimbarea printre casele medievale și cafenelele de familie mi-a dat senzația că timpul curge mai încet aici, pe malul Dunării. Și urcăm, da, o biserică drăguță aici. Biserica Piariștilor. Și cine știe, scările de la Sighișoara. Așa că seamănă. Tot timpul m-a fascinat scrierile astea, caractere gotice. Și cu dormim aici. Lumea relaxantă, vine de masă la un aperol și uiți. Krems, orașul caișilor și culorile, panicile. În zona asta, ci că sunt peste 100.000 de caiși și e una dintre cele mai renumite zone viticole ale Austriei. Lichior de caise. Cât de lei produse.
Da. Vechea poartă de intrare în cetate. Și în încheiere, lichior de caise, 350. Foarte bun. Ia. Gustă și zi-mi. Aș bea o sticlă, toată sticla, 350 de mililitri, fără nicio răsuflare. Foarte bun. Da. Nu are gustul ăla de Ce alcool suntem noi? ca și la noi. Ce suntem noi, alcooliști? Nu. Nu, dar așa de Un lichior bun. bun, natural. Și nu-i tare. Dar călătorile noastre rareori rămân previzibile. În loc să stăm locului, am simțit chemarea drumului. Așa că ne-am urcat în mașină și am pornit spre nord, către granița cu Cehia. Nu știam exact ce ne așteaptă, dar tocmai asta face o aventură să fie memorabilă. Boemia de Sud e o regiune cu dealuri împădurite, sate liniștite și urme vizibile ale trecutului comunist. Toate se amestecă cu frumusețea medievală a orașelor istorice. Destinația noastră, České Budějovice, inima Berii cehești. Bun venit în Boemia, Cehia. Fiind așa aproape de Austria, am zis să facem o vizită în orașul České Budějovice. Aici s-a inventat berea Budweiser. Aici e frumos, centru vechi. Avem și un hotel cu un nume interesant, Zvon. Dar vrem să vă arătăm ce înseamnă comunismul, 50 de ani de comunism în țările unde am avut parte de așa ceva și o să încercăm să surprindem pe cameră diferența când intrăm în Austria și satele din Austria și tot. Cât de aranjate și frumoase sunt satele și să vedeți dacă reușim când surprindem pe cameră se vadă diferența. Și când am intrat în Cehia, cum ne-am simțit? Deci că eram ca la noi. Da, și încearcă să prinde din urmă vestul și se vede că e multe locuri în nuclu. Aici e frumos, e piața centrală, zona veche s-a păstrat și e frumos. Vreme capricioasă, ne-am îmbrăcat în pantaloni scurți și a trebuit să ne echipăm cu pantaloni lungi și cu jachetă. 16 grade, dar e un vânticel puțin rece. Ora 11 sau ora 12? Bat clopotele. Interesant, dragonii aia la biserică. Mergem și până pe malul râului Vltava, care trece prin oraș. Colace. Cine știe în gură, știe că înseamnă cozona, ceva mici cozonicele. Am vrut să luăm un ceai, să-l încălzim un pic. 40 de coroane, ceaiul, împărțit la 5, cam aproape 5 coroane e un leu. Să luăm la întoarcere. 8 lei un ceai, prețuri decente. Budweiser. În ceh cred că e Budvar. Și aici la ceva pensiune servește bere. Ora 12, sâmbătă, oamenii
bea o bere. 15-16 grade în august. Nu ne așteptam. Ajunși în České Budějovice, căutăm doar un loc unde să ne încălzim. Din întâmplare am dat peste un restaurant istoric, Solnice, cu o pivniță gotică, bere artizanală și pâine coaptă pe loc. O supă și se... Cartofi și un ou. Da, și că ceva tradițional aici în Boemia de Sud. Și un vin fiert în august să te încălzească Laura și bere. Ați văzut? Se zice că sunt cei mai mari băutori de bere din Europa, dacă nu chiar și din lume, pe an, pe câți litri consumă. Solnice, restaurant de lângă biserică, și o să filmez imediat și berăria artizanală, tancurile. Un poșat aici, negru. Da. O florișică din frișcă cu mărar. Puțină crișoară. E interesant gustul. Da. La mine o supă de vită, cu teiței, ceva clasic. N-am mai mâncat o supă de o săptămână și avem nevoie. Wow, ce aromare! Și parfumată. Și parcă și lavandă. Wow, parfum așa foarte... Se zice că ei fac berea cea mai bună din lume. Restaurantul se cheamă Solnice, berăria lor proprie, artizanală. Și prețuri mai mult decât decente. 14 lei supa de vită, 20 și ceva de lei supa asta tradițională de ciuperci și un meniu cu Chicken schnitzel cu cartofi vienesc, salată de cartofi vienesc cu cranberries, 285 de la coroane. 50 și ceva de lei, așa, un pic mai mult. Da, și mai este și piept de pui la grătar cu cartofi, roșii sherry și usturoi. Berea de 10, 11, 12 grade. Mi-a recomandat cea de 10 ca să pot să și conduc. Foarte bine arată localul, dar am nimerit. Foarte amabil. Biserica Piariștilor și aici restauranțe Solnice. Râul Vltava trece prin orășel, ceva sisteme interesante de protecție împotriva inundațiilor și nu știam, uite, că este și un vaporaș de plimbat pe râu. Și un pod interesant. Foarte multă lume face sport în partea asta de Europa, indiferent de vârstă. Flori peste tot. Inventivi. Galerie de artă. Și o luăm pe străduțele pietonale. Uite și aceeași chestie ce am văzut-o și în Austria, dar acolo în loc de capa e
În loc de capa aici e C. Ceva la catolici, am înțeles. Binecuvântarea casei, cum se face la noi de bobotează. Și că noi suntem la Răgini. Ceva gogoș cu mac, cu gem de prune, gem de zmeură. Oricka, tulicka. Și ce fain, sandwich-uri. Sandwich-uri, da. Super fain. Combinație. Foarte frumos și îngrijite și clădirile. Mini. Mini cozonac cu mac. Și în mijloc a avut o migdală. Turn left. Am ajuns la centru de vizitare Budweiser, Budejovicki. Budweiser, nici nu știu cum se pronunță corect. Dar că am citit recenzii pe Google, am plictisiți oamenii aici așa. Așa că noi intrăm. Salutări din Republica Berii. Berea cehească nu e doar o băutură, e o experiență culturală. Gustul e intens, dar fin, cu o tradiție care merge în trecut sute de ani. Nu puteam rata ocazia să mergem și la sursă, la centrul de vizitare Budweiser Budvar, locul unde legenda berii cehești prinde viață și unde înveți că fiecare pahar spune o poveste. În general, berea făcută în cantități industriale și cam pierde din savoare, de aia recomandăm o berărie artizanală, așa cum am găsit mai devreme. Gustul e mult mai autentic. Am pornit mai departe către unul dintre cele mai frumoase orașe medievale din Europa. Český Krumlov, oraș medieval de o frumusețe aparte, ne întâmpină cu zidurile lui vechi și atmosfera romantică. Plimbarea pe străduțele pietruite e ca o întoarcere în timp. Deși astăzi e plin de turiști, farmecul autentic rămâne, castelul domină priveliștea, iar râul Vâltava șerpuiește ca o panglică prin mijlocul orașului. După ploaia rece din zilele trecute, soarele își face loc și încălzește din nou atmosfera. O revenire bruscă, binevenită. Noi folosim Organic Maps, aplicație care îți zice și parcări gratuite. Ne-a adus undeva la ceva parcare de bloc și, cum vă ziceam, nou versus vechi. Bun venit în Český Krumlov. Am găsit pe Instagram mai de mult niște poze faine și am zis că ne oprim aici. Mi-am pus un steguleț pe Google Maps. Dar uite, parcarea pe lângă centru ne atenționează că mașina nu e un safe. Se pare că se mai fură și pe aici. Pare promițător, nu? Nee, nou met Lara.
Ai, chef, bere și cu barca. Atmosferă frumoasă, străduțele Rășinului vechi. Și când vedeam că vine ploaia, este și un pic soarele. Muzeul Torturii. Nu prea înțelegem rostul la asemenea obiective turistice, dar na, se pare că este cerere. Activitate foarte populară aici. Stau cu barca pe Vltava. Totul e făcut pentru turism. Pensiuni frumoase în case vechi. Ce zici, meritat? Da. O mică pauză în drumul înapoi spre Austria. Pe podul acesta am trecut mai devreme și acum o să încercăm să urcăm aici în stânga la un punct de belvedere. Concert de muzicanți pe apă și aici au mai multe trepte unde coboară cu bărcile. Hai să vedem cum e.
Nu e chiar ușor. Nu e o experiență pentru oricine. Ce zice? Ai încercat experiența? Pare totul foarte bine amenajat. Să nu fie foarte brusc. Și am urcat sus la trecerea din castel. Pentru că aici avem vânătoarea priveliște. Asta e renumită imagine de pe Instagram. Plimbarea noastră în Boemia de Sud. Mergem la un spa în Austria să ne relaxăm. Acum trecem pe podul suspendat. Suntem la câțiva kilometri de granița cu Cehia. Ia, vedeți vreo diferență? Asta e un sat austriac. Vedeți că lipsesc ceva, gardurile. Și casele de flori. In 200 meters. După atâtea plimbări, Austria ne-a chemat din nou. Am încheiat ziua la Sole Felsenbad, lângă Gmünd, un spațiu unde lumea saunelor FKK te face să uiți de orice griji. Aici regulile sunt simple. Lași hainele deoparte, intri în lumea saunei și te bucuri de libertate. Prima chestie, nu avem cabine de schimb. Cum ați văzut, era foarte aglomerat.
la zona de piscine, așa că noi am venit, deja avem experiență, știm, am venit direct aici. Diferența e că saunele aveau în Austria, toată lumea e dezbrăcată, nu e voie cu costum de baie. Acolo sus sunt două saune panoramice, dacă o să poată să filmez și acolo. Părerea la cald. Cum a fost? Sauna, August, 45 de grade. Cea mai tare sauna, am reușit să o nimerim. August. Închide ușa, închipuiți-vă 45 de persoane acolo, toată lumea. Ca pe un șnițel. Exact, toată lumea în pielea goală și îți suflă aer cald pe tine. Bravo, sunt mândru de tine, ai reușit. Ți-a plăcut? Două ore jumate au trecut, nici nu îți dai seama cât de repede. Și gândiți-vă că nu am stat decât în zona saunelor. Dar cum o zi la saune nu era de ajuns, ne-am mutat spre sud în Carintia. Terme Romerbad. Să ajungem și la munte. Deocamdată suntem pe relaxare. 36 de euro intrarea de persoană. 4 ore de biletele după masă. Mâncam ceva și orașul se cheamă Bad Kleinkirchen. Foarte drăguț. Recomandăm când ajungeți în zona din sudul Austriei, Carintia și Terme Romerbad. Bobtan, telecabină să urci pe munte. Meniul zilei, restaurantele intrare în Terme Romerbad. Apropo, Romerbad înseamnă băile romane. Chestii la grătar cu cartofi. Și pentru Laura, negreșitul șnițel austriac. Și cred că e gem de zi. Merișoare poate sau să vedem. Poftă mare! Deci șnițelul ăsta de la Romerbad nu se compară cu ăla din satul de unde a fost înainte în Rorendorf. Bayer, Krems. Și că șnițel vienez era făcut de un cipriot ălalt. Uite-te cum stă și panada asta pe carne, știi?
Super gustici? Da, arată, dacă ți-amintești, paneul cădea jos, știi, de pe carne. Aha. Nu era carne asta așa, carne așa subțire. Să ne fie de bine. Am vizitat băile termale Romerbad, cu lumea saunelor, unul dintre cele mai spectaculoase centre termale din Alpi, unde mai fusesem în trecut. Aici, în schimb, sunt cabine de schimb, așa câte una pe rând, suficient. Lăsăm hainele în dulap și se închide cu pare închis cu ceasul de pe mână care stă și de intrare, bilet de intrare. Plajă ăștia din zona de plajă, din zona saunelor și acolo. De ce trebuie să folosim sauna complet dezbrăcați? Sauna este menită să curețe pielea și corpul în profunzime. Însă atunci când purtăm costum de baie, pielea nu mai poate respira, iar acest lucru nu este benefic. Costumele de baie nu sunt recomandate din motive de igienă. Ele pot conține bacterii care se înmulțesc rapid. În plus, clorul rămas pe ele după baia în piscină se evaporă și devine nociv pentru toți cei din saună. Dacă avem suficient spațiu în saună, este bine să ne întindem complet și să ne relaxăm picioarele. Poziția culcat pe spate, cu picioarele ușor ridicate, este cea mai potrivită, ajută la evitarea variațiilor bruște ale circulației sângelui. Din când în când, putem să ne așezăm fie mai sus, fie mai jos, în funcție de cum suportăm temperatura. Știai că într-o ședință de 50 de minute în saună, corpul poate consuma între 900 și 2400 de calorii? Cea mai mare saună din Finlanda a fost construită în 1904 și poate găzdui peste 180 de persoane. Are o suprafață de 65 de metri pătrați și o înălțime de peste 5 metri. Nu putem nega, frigul aspru i-a determinat pe finlandezi să găsească metode ingenioase de a-și încălzi corpul. Așadar, toate mulțumirile se îndreaptă către clima nordică, ce a făcut posibil apariția saunelor, o tradiție ce aduce de secole alinare trupului uman. Și, desigur, mulțumiri finlandezilor pentru această invenție extraordinară care a cucerit întreaga lume. Am prins chiar și 2 sesiuni de Aufgust, ritualul tradițional în care maestrul saunei împrăște uleiuri aromatice și creează valuri de căldură. Întregul corp parcă renaște și simți că relaxarea e completă. Piscina panoramică de la etaj, cu vedere spre munți, a fost apogeul după amiezii. Un loc unde apa caldă, aerul de munte și liniștea se contopesc într-o experiență unică. E o sauna. Trebuie să filmăm și noi. Și atunci ce să alegi, berea cehească sau sauna austriacă? După ce le-am trăit pe amândouă, răspunsul e clar, nu trebuie să alegi.
Fiecare experiență are magia ei, fiecare îți lasă amintiri unice. Boemia de Sud ne-a cucerit prin tradiția berii și farmecul orașelor medievale, iar Austria prin libertatea și liniștea saunelor. Două lumi atât de aproape una de alta, dar atât de diferite. Iar călătoria noastră nu se oprește aici. Următorul vlog ne duce mai departe în Carintia, cu o drumeție montană, lacuri alpine și experiențe FKK direct în mijlocul naturii. Abia așteptăm să vi le arătăm.